Bine ați venit și acum voi vă uitați la șofer ieri, biciclist azi. Eu m-am dat pe bicicletă acum vreo 2 săptămâni din cauza prețurilor de combustibil. Ajunsese la 10 lei și ceva și era enorm de mult. Și de asemenea stăteam foarte mult în trafic, adică și acum Waze-ul până la muncă, pentru că acum mă duc la muncă, îmi spune că aș face 37-40 de minute. Eu mai mult de 30 de minute n-am făcut și asta când era traficul de pe lume. De obicei fac 20 și ceva de minute. Este o senzație, te duci așa printre mașini, te strecori și ajungi primul la semafor. Semnalizăm că am făcut. Așa. Dai de oameni și oameni în trafic, ca și biciclist, pentru că mi se pare că ca și biciclist vezi puțin lucrurile diferit. În mașină nu vedeam atât de multe întâmplări față de bicicletă, ne încadrăm și noi, bun. Pentru că eu ca și șofer simți ca într-o conservă. Ești între 4 pereți, te uiți la drum și ajungi la destinație. Tu ca și biciclist te mai întâlnești cu unul cu altul, vă mai salutați în trafic. Da? Așa. De asemenea, tu ca și biciclist, asta nu înseamnă că tu gata, poți să fentezi traficul cum îți dorești tu. Nu, ai și tu anumite obligații. Trebuie să respecti și tu regulile de circulație, semnele de circulație. De exemplu, aici este interzis să îți lași mașina, dar vedem că lumea își lasă aici mașina. Haide, semnalizăm, ne încadrăm înapoi. De asemenea, tu ca și biciclist ai nevoie să știi și semnele rutiere și pentru tine. De exemplu, acesta cu bicicletă și cerc roșu, asta înseamnă că ai interzis să mergi pe acolo, pe pod. Agent pe... Și este o practică mult mai bună să alegi bicicleta în detrimentul mașinii, căci nu tot timpul ai nevoie de mașină. Adică pot să înțeleg familiile cu părinți, copii, trebuie să-ți trăi copilul. Da, e o mare problemă aici în București și că nu ai loc dedicat de preluare copii. Atât pentru părinți, cât și pentru cei care lucrează la after school. Unii vin cu microbuzul sau pur și simplu o mașină și trebuie să preia, 3, 4, 5 copii. Și trebuie să aștepte și nu are unde să lase mașina și automat unii o lasă în locurile nepermise și se creează haos, ceartă și așa mai departe. Lucru care nu este ok. Să analizăm, ne asigurăm și băgat. Mă încadrez aici pentru că trebuie să o iau la stânga. Și este pe riscul nostru tot ce înseamnă viraje la stânga. Sunt multe străzi aici din București. Vedem din nou roșu. Sunt multe străzi de aici din București în care nu ai pistă. Adică, în afară de Calea Victoriei, unde chiar arată bine,
nu prea ai pistă pentru biciclete. Mai este una pe fabrica de glucoză, dar prefer sincer să merg pe carosabil în comparație cu în loc să merg pe pistă. Motivul este simplu, nu a fost foarte bine gândită și ești pe pistă și apoi ai bordură, trebuie să cobori, apoi iar urci, apoi și tot așa mai departe. Mai chiar sunt porțiuni care la un moment dat dispare pista, este doar trotuar, trebuie să te dai jos, să mergi 50-100 de metri pe trotuar și ulterior așa, pe trotuar și după trebuie să te repui pe pistă și pentru un biciclist este destul de greu. Motivul este că depui mult mai mult efort în momentul în care te oprești și iar după să te pornești. Nu este ca la mașină, în momentul în care te-ai oprit, asta e, doar apeși pe o pedală. Dar tu ca și biciclist pedalezi în continuu. Ce nu-mi place pe aici, pentru că strada în margine este făcută așa. Hop. Și am mers. Nu este ok o pistă să fie făcută pe trotuar și nici așa pe carosabil doar o dungă, ci ar trebui să fie cumva despărțit drumul, șoseaua de pistă, atât pentru siguranța bicicliștilor, cât și pentru siguranța șoferilor. Exemple bune sunt și în Olanda, Olanda a poreclit chiar orașul bicicletelor. Deși am fost și în Genk, în Belgia, extraordinar orașul, vă recomand. În Genk, în gară, am luat trenul din Bruxelles până în Genk și la ei trenurile chiar merg repede, adică ajungi foarte, nu știu cât am făcut, foarte puțin oricum. Și în momentul în care am coborât din gară, am ajuns chiar în fața gării. Băi, parcare peste parcare de biciclete. Erau pe puțin, uite, de exemplu, ăsta nici nu a lăsat pietonii să treacă. Erau pe puțin 1000, 2000, 3000 de biciclete, deci nu aveai loc să treci, că erau prea multe biciclete și marea majoritatea oamenilor, clar, merg cu bicicleta. Mergeai în centru, alte parcări de biciclete. Și oamenii preferau cu bicicleta. Mergeau pe stradă, nu neapărat pe pistă, pentru că ei nu au nevoie, pentru că marea majoritate merg pe bicicletă și mergeau perfect pe stradă, nimeni nu avea absolut nimic împotrivă, șoferii din spate mergeau și ei de asemenea încet. Și mai mult de atât, ajungeai foarte repede în orice punct. Și aici în București semnalizăm ca să ne încadrăm. Bun. Și aici în București poți să ajungi foarte repede în marea majoritate a punctelor cu bicicleta. Poți să ajungi fără niciun fel de problemă în multe puncte de interes de aici din București. Hai să vedem. Dacă avem loc, ne băgăm. Dubi-dubi-duba, dubi-dubi-duba. În centru, până în centru ajungi destul de ok cu metrou, zic. Clar, sunt zone în care lor le este destul de dificil să ia mijlocul de transport comun, pentru că nu este bine optimizat, nu este bine pus la punct, trebuie în continuare să fie dezvoltat. Ai în continuare
autobuze care merg din 10 în 10 minute, 20, nu, 10, din 10 în 10 minute e bine. Ai multe zone în care merge de 30 în 30 de minute, 40 de minute și așa mai departe. Și asta descurajează oamenii să participe, să renunțe, de fapt, la mașină. În momentul în care nu le dai condiții, automat omul se gândește, ok, o să-mi fac eu singur un confort. Și confortul este mașină, da? Și marea majoritate a oamenilor gândesc așa și pentru că marea majoritate a oamenilor gândesc așa, se creează traficul. Așadar, cine ar putea să ajute în direcția aceasta, da, este destul de simplu și logic, este administrația. Trebuie să le dai la dispoziție variante oamenilor, ne încadrăm și noi pe aici, că nu încăpem. Hai să vedem. Am dus. Trebuie să le dai variante oamenilor, variante bune de alegere, nu un autobuz care... Hai să vedem, încăpem. Așa. Nu un autobuz care se strică, vine foarte greu. În unele zone nici nu ai. Sunt cartiere imense în București care în continuare nu au metrou. De exemplu, ia uitați că ne lasă puțin. Ne băgăm și întreg. Ce liniuță! Și acum din nou, dubi-dubi-duba, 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 agente. Periornitornicul. Dar așa să ziceam, că sunt zone întregi în care metroul nu există și oamenii aleg tot mașina și automat autobuzele nu mai fac față. Da? Colentina este un exemplu bun, Andronache, Rahova, Ferentari, cartiere imense, dar care nu au. Mulțumesc, mulțumim la oameni că ne lasă. Da, și așa pe unde merg eu, nu că am prins eu acum auzit de genul, nu, așa e în fiecare zi. În fiecare zi. Și eu, ca prostul, mă gândeam, ok, merg și eu cu mașina ca să ajung mai repede și eram și eu în traficul ăsta. Și nu aveam nevoie neapărat de mașină. Salut! Poftim? N-ai loc nici tu. No, e ok. Asta e. Nu poți să ajungi chiar peste tot. Oricum tai din timp, adică Cu 2 roți, mult mai bine. mult mai bine. Dar ieri și alaltăieri aici, groaznic. Am văzut, da. Deci s-a stat sub pod 40 de minute cu mașina. Hai, zi ușoară. Da, deci nu doar eu consider asta. Vedem alți oameni care și ei au ales să meargă pe 2 roți. Știți ce merge acum? Un dubi-dubi-duba, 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 agent pe... Uite, galben, ne oprim. Ia, te forțează. Și pe roșu. Băi, frate, te-am prins pe cameră. Pe roșu. Ne plăceam bulevardele mari, asta vă voiam să zic. Să fie benzi unice
de autobuz, ai acolo ca în prioritate. Semnalizăm dreapta, hai. Mă bag și eu după tine. Așa. Benzul unicii de autobuz e cel de la Aviatorilor, care e foarte bun. Face 2 minute. Mai este pe Kiselev, din ce am văzut. Nu prea am drum pe acolo. Wow! Hai! Wow! Și o să stau și eu în trafic cu ei. Hai să vedem dacă găsim o variantă. E străduță mică. Mașină Lamborghini, nu? Da, e Lamborghini. Mașină scumpă. Stai în traficul ăsta, ia, mai vedem în față cu mașină. Îți mulțumesc tare mult, da. Îți mulțumesc, da, hai, îți mulțumesc. Nu am loc, e ok. Ce oameni drăguți. Mulțumesc tare mult. Cum putem să ne strecurăm? Uite pe aici, așa. Pam, pam, pam. Și ne-am dus. Hai, mergi. Așa. O plăcere, aici să trăiești, tot. Să-mi fac ceva în traficul din București, nu așa? Da, cam așa e. Facem noi o schemă legală? Ba, facem. Complet legal ceea ce facem. M-am dat jos de pe bicicletă. Mergem, da? Pe lângă bicicletă. Și cumva mergem mai repede decât mașinile. Ce vorbești, frate? Să și alergăm. Da. Acesta este traficul de care vă ziceam, pe care îl știți, sigur îl știți. Hai să vedem, l-am strecurat, da. Hai. Ce blochează? Hai că nu blochează intersecția. Intersecția banda. Hai să vedem. Nu e nimeni. Aici e ambuteaj. V-am pupat, v-am lăsat. Dă-te jos, este trecere. Da, deci nu vorbim. Dacă nu este o trecere special amenajată pentru biciclete, dă-te jos. Atât de pe tricicletă, trotinetă, bicicletă și așa mai departe, te dai jos. Este mult mai importantă siguranța ta. Plus că te-ai amendat degeaba. Mamă, ce cratere, frate! Am asigurat și ne-am dus. Pe trecere, frate? O, pe bune? Vorbești serios? Și au și verde oameni. What the fuck? Da, deci se poate vedea că e pe trecere. Hai! Hai, dacă tot ești pe trecere, bagă, fratele meu!
Mai stai și pe trecere. Cred că e prima dată în care vin pe o linie de tramvai cu bicicleta. Oh my god. Da. Și nici n-aveam mult, 25 la oră. Hai. Hai să vedem cum ne putem asigura. Uite, și așa s-a blocat. Hai mă, frate, acolo. Unde te duci? Da, hai, v-am lăsat.